Zdreanță de Tudor Arghezi. L-ați văzut cumva pe Zdreanță, cel cu ochii de faianță? E un câine strânțuros de flocos, dar e frumos. Parcă-i strâns din petice, ca să-l tot împiedice, ferfenițele ia târnă și pe ochi pe nara cârnă și se încurcă și descurcă, parcă-i scos din câlți pe furcă. Are însă o ureche de pungaș, fără pereche. Dă târcoale la coteț, ciufulit și așa lăieț, așteptând un ceas și două, o găină să se ouă, care cântă cotcodace, proaspăt oul când și-l face. De când e în gospodărie, multe a învățat și știe, și pe brânci, târâși, grăbiși, se strecoară pe furiș, pune laba, ia cu botul și înghite oul cu totul. Unde-i oul, a întrebat gospodina. L-a mâncat? Stai, nițel, că te dezvăți fără mătură și băț. Te învață mama minte. Și i-a dat un nou fierbinte. Dar de cum l-a îmbucat, Zdreanță l-a și lepădat, înjurând cu un lătrat. Când se uită la găină cu culcușul lui vecină, zice Zdreanță în gândul lui, s-a făcut a dracului.